Salutare și fetei, aici. Astăzi ne jucăm... Ce joc e ăsta? Fat Race. Fat Race. Astăzi ne jucăm Fat Race pe Roblox. Suntem împreună cu Chedi, salut! Eu sunt Achedi, șmecherul, Șmecherul care nu Fător. care nu i-am dat subscribe lui Xrăz Și te și la fel bat. să faceți și voi. Și te bat. Și te bat. Da, și asta e prima oară când ne jucăm. Deci jur pe tot ce vreți voi că asta e prima oară când ne jucăm. Păi da, se vede deja că e prima oară când ne jucăm, că în jocul ăsta trebuie să ne îngrijim maxim și se vede că noi suntem slab de tot. Deci... Bine, Achedi s-a apucat aici să mănânce și eu, dar Achedi deja e pe mâncat, dar hai să nu uitați că Achedi în viața reală e gras. Minte. Dar și Xrăz e gras. Bă, ce... Mai mult în jocul ăsta. Mi-e glumeam. Da. Bă, da, eu mă aud bine, că gen ia microfonul puțin cam departe, sincer, de gura Nu mea. știu, Mă aud eu te bine? aud bine pe Discord, dar nu știu dacă se aude în episod, dacă te auzi în episod bine. Trebuie să verific puțin. Da, asta e aplicația OBS cu care filmez eu și... un minut și ceva, a trecut din. Și ia să vedem. Desktop audio, aici se aud toți cu care, tot de Xbox, adică de exemplu, așa se aude jocul, adică acum se aude tare jocul, nu? Acum se aude încet jocul, de fapt nu se aude chiar deloc. Eu dau cam așa desktop-ul, dar dau mai tare că poate să aude Achedi mai tare și hai să ne apucăm iar de mâncat, ca să devenim crași. Da, eu acum am dat seama, noi trebuie să mergem să ne dăm de aici. Iau de acolo unde trebuie să te dărâmi și te dai peste cap, pur și simplu. Și când mergi mulți mânuți așa. Unde Uite, dai? că asta am făcut. Unde? Unde? Unde ești? Uite aici. Uite aici, du-te aici. Că n-ai destul. Eu așa am făcut. Poți? Cum îți iei peturi? Wow. Bă, da, cum îți iei peturi? Cum îți iei peturi? Nu știu, cred că n-am nici cea mai mică idee. Burger de la Mac cu tot cu suc de la Mac. Mama. Exclusiv pet? De pe shop, oare? Cred. Sau de pe Spin. Acum dau la Spin și 5 minute food boost. Ok. Wow. De la Spin văd că e două. Oare trade codes? Uite de aici. Uite, am găsit ouăle de... Le-am găsit. Xrăz, Ce? unde ești? Unde Aici ești? am căzut. Că am găsit unde să... Am găsit unde să ții peturi. Dar cât mai cad, Am găsit. Eu îmi dau reset character. Reset. Nici măcar reset-ul. Gata. Uite, Xrăz, ia bine în fac. Mamă, uite-l pe ăsta. Uite aici, de aici. Găsanul Fădolul. Da, mă răstogălesc și acum. Da, am văzut și eu că te răstogălesc.
Bă, am luat legendara din prima. Pe bune? Lumea, nu, n-am Eu nu luat. te... Haide, iau girafa. Haide că o să iau eu girafa vreodată. Nu, mereu iau girafa, din prima am luat girafa. Un Te pic că doar rog. camănul. Mama, am 14.000 de bănuți! Da, bine. Eu vreau să mă mai duc puțin de tot, ca să fac și eu 5, ca să fac și eu 15.000. Du-te puțin. Da, e bine. Puțin. Ok, am făcut 15.000 și mie o din asta. Mi iau un cactus. Un hedge. Mi-am luat un cactus egg. Arctic Fox. Da, mie din prima mi-a dat uncommon. Pămâne, mie din prima mi-a dat camănul. Doar că tot cred că e mai puternic decât al tău. Pentru că eu mi l-am luat de la cactus, tu ți l-ai luat de la basic, nu? Da. Eu de la cactus. Bă, Mamă, dar frate, cât de uite cât de repede. gras sunt. Ce? Uite cât de gras sunt. Unde ești? Uite-mă. Mamă! Păi eu n-am mai mâncat de atunci. Și eu o să-mi iau și un basic. O să-mi iau și un basic ca să am două. Și la basic mi-a dat uncommon. Ca să am două, ca să fac mai repede. Ca să fac și mai repede decât normal. Mamă, bă. Cum iau de aici? Mamă, dar mai durează mult. Eu ajung aici la 1800. Hai, mai am puțin și ajung la 1800. 1000. Pe bune? Mamă, mai aveam puțin. Vai. Vai de mine, vai de mine. Trebuie repede să mănânc. Mamă, dar ia uite-te la mine acum. Ia uite-te puțin la mine. Acum. Fix camul putem Mamă. și mie să-mi pice. Mamă, frate, X-Rose. Ce? Ia uite-te la mine. Acum. Ia uite-te la mine. Acum să țin. De spatele tău. Acum. Să iau Ok. asta. Vai de mine. Ia uite. Vai de mine și de mine, găsanul Acheli. V-am zis-o că e gras. Mamă, frate, tu ai zis că mai ai puțin și eu ajungeai la 1800? 1800, da, mai aveam extrem de Eu puțin. am ajuns. Eu am ajuns la 21.000. Acum 22.000. Mamă, câte multe fac. Am ajuns la 23.000. Bă, bravo. Mamă. Am 23.000 de din alea acum. Bravo. Dar uite-te la mine. Ce? Unde ești? Uite-mă în fața ta. În spatele tău. Te văd. Vreau să fac repede 25.000. Dar oare mai sunt? Eu deja am ajuns la 2.000 acum. Eu vreau să ajung la Bă, eu 2. am 22.000 de burgeri. 22.000. 25. 26. Ok, o să vedem acolo. Eu mai mănânc... Mamă! Edi, ia uite-te la mine. Achedi. Ia uite-te la mine. De cât sunt pe cursă. Ia uite-te la mine.
Stai că mi-au ăsta cel mai bun acum. Imediat. Bă, dar Ce uite-te. bică. Am picat rara, bă. Ia. Mamă. Mamă, bă, cât de repede o să fac. Mamă, deci, bă, eu dintr-un singur burger am făcut deja vreo 1000 și ceva. Bravo. Adică eu dintr-un singur burger fac 1000 și ceva. Eu deja am O să fac ajuns super. la 28, 29 de mii, 30 de mii, 31 de mii, 32 de mii, 33 Mamă, de mii. Eu am ajuns la 33 de mii. bă, eu am mâncat 30 de mii. Deci, Bă, vreau să mănânc 100 de mii. cred că asta o să reușești în a doua lume. Și am bani de să-i Dar eu deja, ia uite-te la mine, X-Rose. să-i țin. Bă, tu ești foarte norocos. Ți-a picat rara din prima și mie din prima mi-a picat common sau uncommon, nu mai știu. Bă, ia uite-te la mine, X-Rose, unde ești? Acum, o secundă micuță. Mi-am consumat aproape toți banii că au meritat. Ia uite-mă. Ok. Mă vezi? Ia uite-te la mine. Bă, Kelly. Am 77 de mii, aproape 80 de mii. Dar X-Rose, când ajungi în a doua lume, eu zic să nu-ți mai consum banii și când ajungi în a doua lume să oprim episodul. Păi asta o să facem. Nu? Lasă-i, dar tu ai ajuns în a doua Când ajungem în... lume. Ce? Dar tu ai ajuns în a doua lume. Nu. Doar că am făcut 100 de mii de bănuți, de burgeri. Am făcut 100 de mii. Oh, bravo. Mamă, cât de repede mă duc. Sunt deja la... Mamă. Eu acum o să mă duc la a doua lume. Să știi. Bravo, nu-mi pasă. Bă, mai puțin și fac 100 de mii din astea. Haide, 900, 2027. 100 de mii, bine. Băi, am terminat. Și încă mai am. Sper că încă mai am burgeri. Eu am terminat toată cursa asta. Pe bune? Da, și acum am să fac o dată ca să fac restul. Că mai aveam Bă, burgeri. da, ia uite-l puțin la Și mine. am terminat-o. Stai că sunt pe cursă. Te rog. Bine, a Nu făcut sunt încă sau 2000. nu 2000. Eu nu sunt mai grande. Ok, da. Uite-te la mine, uite de Pa, spatele pa. tău. Uite de spatele tău. Mamă. Pa, pa. Pa. Ne vedem, nu știu. Nu știu, peste, cred că 100 de ani. Nu știu, mai vedem. E, de fapt, de asta mai fac și eu pe aici, până la 100 de mii și după aceea să ajungem la a doua lume și stopim episodul. Să facem, așa, să facem partea a doua pe canalul meu. Da, dacă nu știu. Dacă X-Răz, Ce? da, cât am filmat până acum? Stai să mă uit. Până acum 14 minute. A, deci mai putem să filmăm destul de mult. Ok, dar cât ai acum? Câți burgeri ai? 67 de mii, 68 de mii, 69 de mii, 70 de mii. Hai, eu mă duc într-o Eu zic să facem... Ok. Să vezi cât faci și să nu-ți mai consum banii. Ok. Eu sincer am ajuns la 73 de mii.
Ah. Acolo ai ajuns? Mhm. Și ai terminat? Nu, încă n-am terminat. Ha. Hai. Am ajuns la 74 de mii, 70, nu, 73 de Și mii. câte trofee ai? Câte trofee ai? Trofei 73 de mii. Cât? 73 de mii. Ok. Dar nu-ți mai consuma, să nu-ți mai consumi. Nu-ți consuma. Bine, nu mi consum, atunci mai iau niște burgeri. Dacă la 100 de mii o să poți să intri în a doua lume. Și de aia. Eu am făcut din nou 100 de mii acum. Deci, papa. Și mă duc și eu să văd că la fel. Cred că acum o să am 200 de mii. Nu, stai că-l termin iară. Și o să trească să-l iau și să-l iau de la capăt acum. Îți zic la final cât o să am. Da, o să fie o serie cu jocul ăsta cu mine și X-Rus. Da, o să facem un playstation. Nu? Ce? Un playstation. Un playlist, vrei să Un zici. playlist. Nu o să faci. Nu? Nu să facem. Nu, o să faci. Nu. Doar că o să facem. O serie? Doar că o să facem o serie cu asta. Ok. Dar cât ai? Dar du-te că o să faci o serie 100%. Am 49 de mii. Păi da, și deja ai 70 de mii de trofee, deci du-te că o să faci. 351 de mii. Hai că mă duc. Ca să poți să faci o serie. E, mă duc și eu acum cu 17.000. Să văd cât îmi dau. Am făcut 17.000, destul de multicel. Bă, dar eu sunt curios, doar cât o să fac cu un singur, dacă o să iau un singur burger, oare. Bă, am căzut. Bă, Eu iar am căzut. și eu. Bă, mie mi s-a buguit jocul, what? Mie mi s-a mai întâmplat asta și iar mi se întâmplă. Dă reset. Ok. Eu pot să mă duc în a doua lume. Ah, ok, deja să închidem videoclipul. Bine. Hai să mergem amândoi în același timp. În 3. Haide, vino. Hai să mergem Ce? amândoi în același timp. În a doua lume. Ok, hai. 3, Bine. 2, Este aici. 1. Am ajuns în a doua lume, băi și fete. Ăsta a fost episodul de astăzi. O să mai facem niște episoade. Pa, pa!